Aș vrea să semnalez prezența în sală alături de noi ca partener a unei delegații consistente a Asociației Oamenilor de Afaceri Moldoveni de Pretutindeni. Este o asociație nouă, creată foarte de curând și care a decis să se lanseze în România, la București, cu un mesaj pentru toți moldovenii din lume. Mai întâi și întâi de toate aș vrea să zic următoarele, să mă adresez în mod oficial către distinsele noastre doamne, distinși domni, stimați reprezentanți din mass media și dragi colegi. Eu am o deosebită plăcere astăzi să vin în fața dumneavoastră, în onorabilă calitate a mea de președinte al Oamenilor de Afaceri Moldoveni de Pretutindeni, prescurtat să-i zic așa OAMP. Totodată am bucuria de a vă cunoaște și saluta spunându-vă bine ați venit la primul eveniment public al nostru, practic de lansare al asociației, de lansare oficială a organizației noastre. Desigur, am reușit să regăsim în conferința dumneavoastră Smart City motivația necesară și promisiunile unui mediu de afaceri competitiv, care poate genera multe proiecte interesante în anul 2017, cât și în viitorul apropiat. Vrem și noi, desigur, să ne alăturăm comunității oamenilor de afaceri din România pentru a susține evoluțiile pozitive ale economiei de piață europene și nu numai. Împreună cu colegii mei, domnul Iuri Paseșnic, doamna Tatiana și domnul Iacob, am parcurs toate etapele de la definirea conceptului, elaborarea strategiei, stabilirea obiectivelor organizației și până la înființarea concretă a OAMP. Azi, având deplin statut juridic și funcțional, ne punem la dispoziție experiența noastră și capabilitățile în scopul realizării anume celor ce ne-am promis, adică misiunii Asociației Oamenilor de Afaceri Moldoveni de Pretutindeni. Apariția asociației vine ca răspuns la provocările pe care le întâmpină în mediul de afaceri autohton, a OAMP fiind o organizație non-guvernamentală, non-profit și apolitică, creată la necesitatea formării și consolidării unui mediu de afaceri transparent, prosper și durabil pentru oamenii de afaceri moldoveni de pretutindeni. Scopul nostru este de a contribui la consolidarea sistemului economiei de piață în Republica Moldova și România, de a promova și de a apăra interesele legitime ale oamenilor de afaceri moldoveni în general și interesele membrilor OAMP în special. Suntem o oportunitate reală și pentru tinerii antreprenori, care fiind constrânși de condițiile dificile, sunt nevoiți deseori să caute tot felul de soluții pentru dezvoltarea în inițiativelor lor proprii. Trebuie să exploatăm la maxim și am reușit să învățăm de la trecerea prin recenta criză economică. Eu sunt convins că numai acei agenți cu economici care își unesc eforturile și resursele să înțeleagă dificultățile și provocările existente, dar dispun de pregătire flexibilă, ingeniozitate și perseverență de a depăși paradigma inițiativei locale, au cea mai mare șansă de reușită. Avem foarte mulți antreprenori moldoveni care, spre exemplu, sunt din varie categorii de vârstă și locuiesc în diferite părți ale lumii, în diferite state ale lumii. Acolo ei au reușit, de altfel ca și cetățenii români, au reușit să studieze noi modele de business, au atras finanțări inclusiv prin mecanismele fondurilor europene sau alte mecanisme de creditare și au pus bazele unor afaceri prospere de succes. Ce lipsea însă este o platformă de comunicare, un mecanism de cooperare, un forum de dezbatere al problemelor comune și o voce care să ne reprezinte interesele. O entitate care să fie leanul oamenilor de afaceri moldoveni de pretutindeni. Acesta este dezideratul Asociației Oamenilor de Afaceri Moldoveni de Pretutindeni, la nivelul internațional, desigur, lansat special aici, de la București. Personal, eu consider că trebuie să contribui la consolidarea sistemului economic de piață în Republica Moldova și la promovarea și apărarea intereselor oamenilor de afaceri moldoveni. Tocmai de aceea misiunea și, în primul rând, responsabilitatea o am să conduc în România o companie care a crescut organic, cu care am crescut și eu totodată, cu care m-am și perfecționat totodată. Astăzi, produsele, serviciile și echipamentele
companiei noastre au înregistrat performanțe notabile pe plan intern și internațional. Am construit una dintre cele mai performante uzine de utilaj petrolier din Europa și am obținut licențele API, adică licențele Institutului de Petrol și Gaze American. Toate aceste reușite ar fi putut fi realizate evident și în Republica Moldova. Dar datorită faptului că legislația noastră nu prea favorizează în linii generale micul business, ba chiar businessul ca tare, mi-a fost imposibil să mă dezvolt acolo. Consider că noi moldovenii provenim dintr-o țară cu multe dificultăți economice, însă o țară bogată în tradiții, obiceiuri, calități autentice, produse și servicii care pot fi valorificate și promovate, și cea mai importantă resursă a noastră este oamenii. Oamenii talentați, ambițioși, dornici să învețe și adaptabili la cele mai noi provocări. Antreprenori moldoveni curajoși, care depășesc o mulțime de bariere în drumul lor către excelență și care doresc să contribuie la creșterea economică și la bunăstarea societății moldovenești. Pe aceștia îi întâlnim, desigur, foarte des la, desigur, în delegațiile pe care le efectuăm în străinătate, la târgurile și expozițiile la care participăm, de fapt și nu numai. Așa că, în concluzie, aș putea spune, prin intermediul Asociației Oamenilor de Afaceri Moldoveni, dorim să vă oferim platformă de dialog, cooperare și susținere reciprocă, în care să îmbinăm o viziune comună, pentru a îmbina tradiția cu performanța. Tocmai de aceea și activăm, adică ne-am propus să activăm sub sloganul Afacerea dumneavoastră, misiunea noastră. Acest moment oficial, protocolar, din desemnarea unor protocoale de colaborare între Asociația Oamenilor de Afaceri Moldoveni de Pretutine și cele patru organizații, prima, cea cu Ucraina, condusă de președintele Livia Constantinescu, Camera de Comerț Industriei Română-Japonia, președinte Mihai Prundianu, Asociația Patronală Surse Noi de Energie SUNE din România, președinte Nicolae Olariu, și Uniunea Patronatelor din România, Business România, președintele Costel Olteanu. Ne-am bucurat să avem în mai multe conferințe ocazia de a vedea asemenea protocoale de colaborare, pentru că înseamnă că mai multe structuri încep să devină convergente și pe noi asta ne ajută foarte mult. Vă spun sincer, cele mai reușite conferințe ne-au ultimii 4-5 ani au fost cele organizate împreună cu asociații sau cu genul acesta de structuri asociative care în spatele lor aveau ori profesioniști, ori membri, ori sunt foarte organizați în sensul în care mesajul curge foarte repede, reușesc să se pună în mișcare și rezultatele sunt pe măsură. Putem să-i și aplaudăm cu ocazia asta? Bravo!